Salut! Vrem o priză din care să tragem 3600 de W la o distanță de 50 de metri și am vrea să știm ce conductor putem să folosim și evident ce protecție pentru acel circuit. De asemenea vom vedea și ce costuri implică căderea de tensiune pe acel circuit de 50 de metri în funcție de conductorul folosit. Haideți să începem cu 2,5, pentru că e cel mai comun conductor pentru prize. Dacă este să ne uităm la 2,5, după cum am spus, pe noi ne interesează la 50 de metri. Observăm că avem o cădere de tensiune la 3600 de W de 11,6 V, adică peste 5% din 230 de V, cât permite X7 maxim pentru prize. Sigur că nu putem să folosim 2,5 la 50 de metri, pentru că i7 cere 5% pe circuit până la distribuitor gen, nu numai pe un circuit pe care îl facem noi din tablou general până la o priză anume, ci cât este căderea de tensiune până la distribuitor. Deci sub nicio formă 2,5 nu putem să folosim la 50 de metri. Dacă am folosit 2,5, să zicem, la 25 de metri, am avea o cădere de 5,8 V, undeva la 2,5% și atunci ne-am încadrat în 5% cât cere I7. Sigur că 25 de metri este ok și ar trebui să protejăm cu un MCB de 16 A curent nominal. Pe noi ne interesează în schimb la 50 de metri, vrem să ducem pentru un consumator mare, un boiler sau altceva și vom vedea cât putem dacă un conductor de 4 ne ajută. Haideți să vedem tabelul. La un conductor de 4 la 50 de metri avem o cădere de 7,24 de volți la un consum de 3600 de W, adică undeva la 3%. Dacă punem și căderea de tensiune până la distribuitor, mai mult ca sigur ne încadrăm în 5% cât cere I7 pentru prize și ar fi perfect ok. Deci dacă avem nevoie să ducem o priză din care să tragem 3600 de W la 50 de metri, conductorul de 4 mm pătrați cupru ar trebui să fie suficient. Întrebarea este cu ce protejăm acest circuit. Evident cu 16 A, pentru că dacă punem o priză pe capul circuitului, priza aceea va ține 16 A și siguranța nu are voie să depășească 16 A curent nominal. Deci vom proteja acest circuit cu 16 A și în cazul în care priza nu acceptă 4 mm pătrați, pentru că în general nu acceptă, va trebui să punem lângă priza pe care ne dorim o doză de distribuție și din acea doză să plecăm cu 2,5 în priză. Haideți să vedem și cu 6 mm pătrați ce se întâmplă. Dacă folosim 6 mm pătrați, ceea ce evident ar fi mai ok, la 50 de metri am avea doar o cădere de 4,8 V, adică un 2%. Sigur că ar fi excelent. De asemenea, acest circuit de 6 mm pătrați trebuie să-l protejăm tot cu 16 A, pentru că atât ține priza. Dacă am face greșeala să punem 32 de A, să zicem, pentru că atât ține conductorul, s-ar putea topi priza. Ideea este că nu este doar atât. Evident că fiecare conductor, fiecare secțiune pe care o folosim ne poate ajuta la factură. Vedem din acest slide. Observăm că dacă am avea o priză prin absurd din care am trage 24 de ore 3600 de W timp de un an de zile, pierderea pe acest circuit ar fi de 1500 de lei. Dacă este să ne gândim la un circuit de 4 mm pătrați care ar funcționa la un consum de 3600 de W timp de 24 de ore,
Într-un an de zile am avea pierderea de 940 de lei și la 6 mm pătrați pierderea ar fi doar de 630 de lei într-un an. Evident că nu prea există consumatori care să funcționeze 24 din 24 la 3600 de W, dar vă puteți face o idee în mod sigur despre ce este vorba. Dacă ar funcționa 24 de 12 ore pe zi, pe 2 jumate am avea o pierdere de aproximativ 750 de lei. Deci cu secțiunea, cu cât creștem secțiunea, scadem pierderile și în mod normal conductorii, dacă avem consum destul de mare și perioadă destul de îndelungată pe un circuit, dacă folosim conductori cu secțiune mai mare, aceștia se amortizează în timp. După cum vedem și în acest slide, dacă avem trasee lungi, 30-50 de metri sau mai mult, consum mare și constant și multe ore pe zi, atunci secțiunea mai mare reduce pierderile prin căldură și sigur că vom plăti mai puțin la factură. După cum am spus, exemplele ar fi pompe de căldură, boilere, tot felul de ateliere. Când s-a recuperat lent investiția, dacă am pune o secțiune mai mare, atunci când am avea prize obișnuite, am consumat puțin și evident ar fi inutil să folosim conductorii supradimensionați. Deci, încă o dată, în cazul în care vrem să ne ducem cu 50 de metri cu o priză și un consum de 3600 de W, 2 jumate nu ne ajută cam deloc, 4 mm pătrați este o alegere destul de bună, 6 mm pătrați este o alegere evident foarte bună și dacă avem un consum destul de consistent și multe ore, conductorul de 6 mm pătrați în timp s-ar amortiza. Deci ar merita să punem 6 mm pătrați. Reținem două aspecte. În primul rând, nu putem să intrăm în priză în general nu putem să intrăm cu mai mult de 2 jumate și atunci vom pune o doză lângă priză și de asemenea în tabloul general nu punem MCB-ul în funcție de secțiune, punem MCB-ul de maxim 16 A pentru că atât ține priza și nu ne dorim ca priza să se topească, pentru că noi am protejat un 6 mm pătrați cu 32 de amperi, de exemplu. Cam atât în acest video. Sper că ne-am lămurit despre ce este vorba în legătură cu căderea de tensiune. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.